ați revenit la Echilibru. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbor, iar astăzi vorbim cu părintele profesor Ioan Dura despre celebra expresie banii sunt rădăcina răului. Vă mulțumesc pentru invitație, mă onorează prezența cu dumneavoastră și dezbaterea pe care am avut-o și pe care vom avea și de această dată. Vă mulțumesc! Și eu vă mulțumesc foarte mult că ați acceptat și de fiecare dată îmi face o mare plăcere să purtăm astfel de discuții, pentru că subiectele sunt delicate și totuși reușiți să le expuneți într-un mod în care sunt convinsă că absolut oricine vă ascultă reușește. Vă mulțumesc pentru feedback, intenționez acest lucru. în profunzime, că până la urmă asta ne dorim, nu? Sigur. Să deschidem minți, să deschidem ochi, pentru că societatea actuală ne provoacă foarte mult și nu într-un mod bun, că de asta am și ales subiectul acesta. Da, este adevărat. Este adevărat, trăim într-o societate pe care noi nu am ales-o, dar trăim în ea, Da. ne-am născut în aceste vremuri. O societate care ne provoacă la foarte multe provocări. Provocări care atentează la sinele nostru, la identitatea noastră, la intenția, tendința de a ne edifica pe noi într-o ordine socială, spirituală, duhovnicească. O societate care trebuie, zic eu, că ar trebui îmbunătățită, să-și revendice sau să-și creeze niște repere benefice pentru fiecare om în parte, nu pentru masă. Da. Cred că ar trebui să scăpăm de logica masei. Prea mult omul a trăit în acest confort, să zic așa, între ghilimele, desigur, cu ironia menționată, a anonimatului în masă. Cred că omul ar trebui să fie gândit ca o persoană care are o demnitate, care are o identitate. Și această identitate trebuie valorizată. Da, eu sunt total de acord cu dumneavoastră, pentru că a face parte dintr-o societate înseamnă să respecti niște reguli, nu să te confunzi cu ea. Sigur. Și mai ales ați subliniat foarte bine, mult timp oamenii au ales să paseze responsabilitatea. Nu este a mea, este a societății. Vreau nu știu ce, dar o vreau de la societate. Da. Nu fac eu eforturi în sensul acesta. Da. Ori ca societatea se schimbe sau ca să obținem ceea ce spunem că ne dorim, liniște, confort, fericire și toate lucrurile, trebuie să facem lucruri pentru asta și într-adevăr trebuie să le facem individual. De mult timp se bate monedă și se pune accentul foarte mult pe nivelul de trai, pe nivelul de avuții, inclusiv bani. Da. Da, am mai discutat noi despre această societate, această logică a consumerismului, care dictează noi forme de regândire, de relocalizare a omului în planul social și în planul cu sine însuși. Teologia creștină are o poziție foarte clară, bine definită vis-a-vis de utilizarea și necesitatea banului. Da, trăim într-o societate capitalistă. Capitalismul are niște coordonate bine definite. Acumularea de capital, comerțul, proprietatea privată pe mijloacele de producție și multe alte coordonate. Ei bine, teologia creștină vine și spune, sau vine și învață, propune măsura. Nu este rău să fii bogat. Da. Nu este un păcat să deții proprietăți, nu este un păcat să ai bani. Pentru că societatea de astăzi funcționează astfel. Și în antichitate exista o altă formă economică, dar cumva asemănătoare pe schimbul de mărfuri, pe logica comerțului. Dar teologia creștină vine și spune următorul lucru. Dă sens banului. Dă sens banului. Tu controlează-l pe el. Da. Nu te lăsa controlat de bani. Nu te lăsa acaparat de ceea ce deții sub formă de proprietăți, de avuții. Este o pildă în Noul Testament pe care o expune Mântuitorul audienței sale, în care îl prezintă pe un bogat căruia i-a rodit țarina, da? Și a avut multe roade. Și el ce a gândit bogatul?
Păi nu mi-ajung hambarele pe care le am, să le fac și mai mari, și mai mari, ca să acaparez și mai mult, și mai mult. Și atunci, cumva Dumnezeu îi se adresează: nebune, în seara aceasta îți voi lua sufletul tău și vei muri. Cu ce te alegi? Că toate aceste avuții, banii, sunt perisabile în viață. Trec. Cred că fiecare dintre noi am participat la o mormântare. Da. Ce ia cu sine omul, defunctul? Nimic. Doar împăcarea cu sine însuși sub forma mâinilor pe piept. Dar nici un leu, nici o avuție, nici o proprietate nu o ia cu sine. E o perspectivă pesimistă, un pic morbidă, dar foarte reală. Este reală. Este reală. Foarte reală, pentru că până la urmă toate demersurile care se fac într-o viață sunt pentru a dobândi liniștea și împăcarea, da? Și nu pentru a crea nu știu ce palate. Bun, dar să zicem că ar fi frumos, că toată lumea ar visa frumos. Desigur, dorește un confort social. Da, Creștinismul nu se opune acestui confort. Asta nu se crede că creștinismul sau Mântuitorul, Evanghelia creștină se opune acumulării de proprietăți de avuții. Nu, dar recomandă pentru măsura. Și măsură, când e vorba de propria persoană, și pentru ce acumulezi. Da? Pentru că spuneați de sens. Dă sens banului. Care este sensul banului? Că până la urmă banul este o monedă de schimb. Nu e nimic mai exact. mult de atât. Foarte bine ați precizat. El este făcut să circule, să vină și să plece. S-au făcut niște studii și au demonstrat că persoanele care au foarte mulți bani, și era vorba de proprietăți și bunuri de milioane de euro, considerau în mintea lor că trebuie să aibă încă cel puțin 25% din cât au, ca să se simtă în siguranță. Da? Adică nu numai că n-aveau fericire, mulțumire, împlinire, dar nici măcar nu se simțeau în siguranță. Pentru că banul fluctuează și monede de schimb, era atacată însăși existența în sine. Eu sunt valorizat pentru ceea ce posed și ca atare, dacă nu mai posed și poate să-mi dispară în orice moment, eu nu mai exist. Sunt pus în pericol. Deci, nu mai era nevoia de siguranță, de confort, dispărea. Cu cât sumele și proprietățile sunt mai multe, cu atât grijile și nemulțumirea, nefericirea sunt mai mari. Da, ați precizat un lucru foarte interesant pe care cred că și teologia ar trebui să-l ia mult mai articulat în considerare. Și anume faptul că consumăm, banul circulă, e un element care creează o emulație, a progresului, a confortului social. Dar cred că este esențial să nu uităm de noi înșine. Că acest ban, bogățiile, să nu ne reducă la un simplu animal de consum. Să ne depersonalizeze și omul să fie redus la niște simple secvențe de câștigare sau de acumulare de simțirea fericirii, a plăcerii. Cred că este esențial acest lucru. Desigur, într-o ordine teologică, Mântuitorul Hristos a intrat în casa vameșului care era bogat în acel timp. Sfinții părinți au avertizat asupra modului în care utilizăm bogăția și banul. Dacă avem bani, putem face foarte mult bine. Exact. Păi despre asta întrebarea mea privind sensul. Acest sens pe care îl dăm banului, putem face foarte mult bine, putem ajuta niște familii nevoiașe, suntem în pragul Crăciunului, putem face mult bine dacă dispunem de bani, putem crea, putem cataliza, putem genera fericire, bucurie unor familii care sunt nevoiașe, care nu au efectiv de unde să producă bani și să lanseze această circulație a banului. Spiritualitatea creștină, și nu numai spiritualitatea creștină, dar în mod special cea creștină, propune niște măsuri foarte simple vis-a-vis de
modul în care întrebuințăm banul, în sensul de a nu fi robiți de el, și în egală măsură și bogăția, proprietățile pe care le deținem, ca să nu ne exerseze în patologia narcisismului care ne superficializează. Propune în primul rând o măsură a renunțării. În teologia, în epoca patristică, în primele secole creștine, se recomanda ca cel care devine creștin să renunțe la proprietățile fizice, materiale. De ce? În ideea de a se integra în comunitate, în biserică și de a ajuta pe ceilalți, de a se activa, de a cataliza această renunțare la bogățiile pe care le deținea, la responsabilitatea față de celălalt. O responsabilitate față de celălalt este iubire față de celălalt. Da. Și te curățare. edifică și pe tine, te vindecă și pe tine. Exact. Era o formă terapeutică foarte eficientă. Da, ar putea fi și în zilele noastre. Și în ziua de astăzi. Eu aș recomanda-o. Desigur, avem libertatea să decidem asupra ceea ce facem. Da, absolut. Întotdeauna avem libertatea aceasta. Pe de altă parte, da, este o metodă foarte bună și nu mă refer la epatările care s-au făcut și vis-a-vis de refugiații din război și așa mai departe, când un pic s-au scăpat lucrurile de sub control acolo, dincolo de dorința de a oferi, de a fi bun, de a împărtăși, s-a cam stricat. Cred că... din păcate. Da, așa este, da. Ar putea fi făcută și este o terapie foarte bună pentru că presupune această curățare simbolică, metaforică, dar profundă la nivelul spiritualității și al identității și mă restructurează ca personalitate pe alți piloni. În primul rând este abolit, să spunem, narcisismul. Da. Dar nu numai, și partea de acțiuni compulsive în care adun și țin și păstrez, vis-a-vis de avariție, de zgârcenie, de a-i plasa pe ceilalți undeva departe de mine, să nu ajungă la mine, chiar dacă nu neapărat din superioritate, dar barierele acestea care s-au pus între oameni, să nu ajungă nimeni la ce am eu, să împărtășesc. Pentru că până la urmă este vorba despre împărtășire și totodată crearea identității prin cine sunt eu în raport cu ceilalți, nu doar cum mă văd ceilalți, ci și ceea ce fac în mod concret către ei. Da, este esențial ca să... Și de fapt, practic este trist astăzi că omul este analizat din perspectiva hainelor, mărcilor pe care le poartă, a mașinii pe care o conduce. Sunt elemente auxiliare în viața noastră. Sunt necesare, dar sunt auxiliare. E trist să-l depersonalizăm pe celălalt, indiferent cine este el, prin acest filtru a ceea ce ai. Practic această deturnare de la a fi la a avea. Da. E tristă. E tristă și nu creează extrem de periculoasă și nu creează decât noi provocări și preocupări, frici, nu știu, existențiale. E trist că s-a ajuns în acest punct. Pentru că acest lucru desensibilizează pe om, îl abstractizează, îl dezumanizează. Noi devenim niște obiecte într-o logică a consumului și noi ne stabilim relațiile, în primul rând cu sinele nostru și cu ceilalți, doar prin acest filtru al ceea ce am eu și ceea ce ai tu. Telefonul este bun, este esențial în ziua de astăzi, mașina este absolut necesară, dar folosesc telefonul ca să-mi exercit mândria, aroganța, exclusivitatea în raport cu celălalt care are un telefon nu la fel de performant ca al meu. Ce sens dăm noi lucrurilor, banului, tot ceea ce intră în registrul vieții noastre? Și spiritualitatea creștină ne învață, ne educă, ne propune acest itinerariu de revendicare de noi înșine în raport cu tot complexul vieții noastre. Mai spune de asemenea și că ceilalți sunt mai importanți ca noi. Sigur, mântuirea nu se poate câștiga într-un mod, nu se poate lucra la mântuire într-un mod egoist, ci împreună cu ceilalți. În plan orizontal spre planul vertical. De aici și semnificația crucii.
verticalul cumva taie planul orizontal și pe cruce Mântuitorul Iisus ce face? Îmbrățișează întreaga umanitate. El este Dumnezeu, dar este și om și fiecare om se îmbrățișează cu celălalt dacă se regăsesc într-un raport de autenticitate umană. Da, de iubire sinceră. Simplă, sinceră. Da, pentru că până la urmă despre asta este vorba, despre iubire sinceră, necondiționată în sensul în care nu depinde de avuții, Sigur. de bunuri și de... O iubire autentică, genuină. Reală. În Noul Testament se folosește termenul de iubire agape. În filozofia greacă avem și stergo, iubirea între prieteni, între soți, avem și filia, iubirea între prieteni, avem și eros, iubirea care astăzi a devenit din nefericire, a devenit iubirea erotică, da, senzualitatea, dar în filozofia greacă definea cu totul altceva. Era acea țâșnire spre divinitate. Dar creștinismul propune agape. Este o iubire relațională, de la persoană la persoană. Și această iubire nu e doar platonică, teoretică. Este o iubire care te provoacă să articulezi fapta bună. Milostenia, ajutorul, nu neapărat material, dar și o vorbă bună contează foarte mult. Da, o vorbă bună, susținere, Sigur. poate protecție. Avem nevoie. Avem nevoie mai ales în societatea de astăzi. Da, și putem să o oferim cu toții. Acestea sunt abilități care ne-au fost date, chiar dacă poate n-am avut mediile în care să le exersăm foarte mult. Sigur. Dar, având în vedere că le avem și fac parte din Constituția noastră ca oameni, avem cumva și obligativitatea să le exersăm. Sigur. Eu vă felicit pentru ceea ce faceți dumneavoastră în cabinetul nostru de terapie, pentru că este necesar să lucrăm împreună pentru îmbunătățirea și pentru această revindicare de noi înșine în planul în care trăim astăzi, cel al societății de astăzi. Ceea ce pot să spun cu mare bucurie și sinceritate este că oamenii au nevoie și simt acest lucru. Așa este. Au nevoie să se întoarcă la ei, au nevoie să se întoarcă la Dumnezeu și sunt doritori de asta. Iar pe mine chestia asta mă bucură foarte mult, pentru că dincolo de tot consumerismul de bani și de lucrurile rele care se întâmplă, pentru că se întâmplă, nu le putem nega. Se întâmplă, sigur, absolut. S-au întâmplat dintotdeauna, dar acum parcă, nu știu, s-au acutizat mai mult decât de obicei. Așa este. Totuși, oamenii simt nevoia asta și vor să facă lucrul ăsta și pentru mine chestia asta este extrem de importantă, pentru că nu mai este doar un gând, este o nevoie simțită, recunoscută. Este nevoie existențială de edificare, da. Plan, da, pentru că de asta și vroiam să vorbim despre acest subiect, despre reintegrarea omului și despre demnitatea omului modern, pentru că tinde să fie atacată și nu putem să lăsăm să se întâmple lucrul ăsta. Avem responsabilitatea ca niște repere educaționale, formative, să mizăm pe această intenție a normalității. Da, și să le aducem aminte în permanență că există. Sigur. Și se poate. Sigur. Și o creăm împreună tot prin împărtășire. În mod cert. Mulțumesc foarte mult. Eu vă mulțumesc pentru invitație. Și vă mulțumesc și dumneavoastră că ați fost astăzi alături de noi. Iată, autenticitatea, iubirea reală există și trebuie să le păstrăm, pentru că ține doar de fiecare dintre noi. Asta am vrut să vă arătăm astăzi și cu aceste gânduri bune vă lăsăm până data viitoare în echilibru.